Mă scuzați că am pus așa de brusc filmarea. Da, acest canal mai fi activ. Puteți intra în schimb pe un canal. Da, mă scuzați că se vede invers. Așa, deci puteți intra în schimb pe un canal Edi Mineam, așa se numește canalul meu celălalt. Mâine, așa se numește. Și acolo am mai multe videoclipuri, am filmat și acolo, uite pe cineva care cred că m-a văzut. Așa, la Bran am filmat. Așa. Și asta a fost cu acest videoclip. Pa, pa!